Via Transilvanica este un traseu de 1000 de kilometri care dezvăluie 2000 de ani de istorie ai Transilvaniei. Acest drum începe din Bucovina, care este puntea de trecere dintre Moldova și Transilvania. Prima bornă a traseului este amplasată chiar la Mănăstirea Putna, unul dintre cele mai importante centre culturale, religioase și artistice ale Moldovei, încă din perioada medievală. De la Mănăstirea Putna, drumul o ia spre depresiunea Sucevița, traversând Vatra Moldoviței, prin opcinile Bucovinei, continuând Agale spre țara Dornelor, îmbrățișată de munții Giumalău, Suhard și Călimani. De acolo, drumul șerpuiește pe dealuri până coboară la Poiana Stampei. Pe drumurile Bucovinei ai ocazia să-ți pierzi gândurile în vasta singurătate a naturii și a peisajului care se află într-o continuă transformare. Șiruri de coline cu povârnișuri dulci acoperite cu fânețe se schimbă în dealuri și mai departe dealurile devin munți, al căror lanț se întinde cât vezi cu ochii. Întreaga zonă se remarcă prin vaste areale sălbatice, unde deseori poți simți mirosul sau vedea urmele animalelor care își fac veacul prin pădurile dese. Ocazional, traseul scoate la iveală zone pitorești și monumente istorice unice în lume. Mănăstirile Sucevița și Moldovița sunt două dintre bijuteriile arhitectonice ale Moldovei, care sunt incluse în patrimoniul UNESCO. Prin sate se pot observa case cu arhitectură specifică zonei, construite din lut sau acoperite cu șindriliță, care au fântâni decorate cu multă migală și porți tradiționale care se înalță către cer. Pe coama dealurilor am găsit de-a lungul drumului luminișuri liniștite, înțesate cu fânețe, separate de garduri din lemn. Din respect pentru localnici și gospodăriile acestora, atunci când deschizi o poartă, închid-o la loc. Aceste porți din lemn sunt puse pentru delimitarea locurilor unde pășunează animalele, astfel încât ele să nu fugă. Uneori, poienile sunt locuite de oameni care nu ezită să te ajute, oferindu-ți apă sau poate chiar ceva de mâncare, dar cel mai important, știind să te facă să te simți ca acasă. Fiind o zonă sălbatică, este recomandat un echipament adecvat, apă potabilă suficientă și obiecte de apărare împotriva animalelor sălbatice sau a câinilor. Durata necesară parcurgerii acestei secțiuni este de 6 zile, iar în acest timp vei străbate 120 de kilometri și vei urca o diferență de nivel de 5204 metri. Și acesta este doar începutul drumului de 1000 de kilometri, care îți va face cunoștință cu istoria, cu locurile, cu localnicii și probabil cu noi perspective. Cum vi s-a părut toată experiența asta? Și obositor și foarte... Poți să înveți ceva de la